astăzi pentru prețurile Bitcoin, Ethereum și criptomonede. Doamnelor și domnilor, ce naiba se întâmplă acum pe piețe? Adică doar mergeți și analizați graficele. Uitați-vă la Bitcoin, uitați-vă la Ethereum. Ceva ciudat se întâmplă, ceva nebunesc se întâmplă și vreau să vorbesc despre asta. Vreau să descompun pentru voi, să vorbesc despre tranzacțiile mele pe care le-am deschise acum pe Bybit, pe Levex și așa mai departe. Voi vorbi despre țintele mele de preț și exact care este planul meu de acțiune acum și cum ar trebui să înțelegem această mișcare, pentru că este foarte important. Să intru rapid în detalii aici și nu știu dacă ați văzut, dar acum câteva ore pe Twitter am postat că formațiunea cap și umeri pe 4 ore pentru Ethereum este în așteptare. Asta a fost literalmente acum 7 ore. Uitați-vă la asta. Exact, am atins-o. La propriu 2 ore, 2 lumânări mai târziu, am ajuns exact la ținta mea de preț. Destul de nebunesc. Și această postare devine virală acum pe Twitter. Dacă mă urmărești acolo, dacă nu mă urmărești acolo, asigură-te că mă urmărești, am cripto. Suntem aproape la 1.800.000 de urmăritori deja. Așa că asigură-te că mă urmărești unde postez aceste setări pe Twitter, complet gratuit, pe Levex, link în comentariul fixat, complet gratuit. Dar acum cel mai important lucru este cum putem înțelege asta. Vom merge mai sus. Este acesta începutul a ceva mai mare? Ei bine, în primul rând este vineri. Vine weekendul, dar să ne amintim că weekendul a fost destul de bun pentru noi, cel puțin de cele mai multe ori în timpul verii, nu-i așa? Currency vă schimba ca posibil, dar oricum, că acest model cap și umeri este complet. Dacă ai obținut profituri semnificative din asta, felicitări ție. Deci vreau să vorbesc despre Ethereum, vreau să vorbesc despre Bitcoin, vreau să vorbesc și despre tranzacțiile mele. Doar să vă arăt rapid că aceste tranzacții sunt evident încă deschise. Tranzacția cu Ethereum a crescut din nou la un profit de $1.200.000 americani. Tranzacția ENA încă are un profit de $200.000. Tranzacția XRP $1.500.000 în profit. Tron aproape $500.000 americani în profit. Tranzacția cu Bitcoin 125 de Bitcoin în profit, adică $14.500.000 americani și tranzacția cu Solana înapoi la aproape $500.000 americani în profit. Ei bine, uneori oamenii mă întreabă, Chris, de ce ești atât de tăcut când prețul stagnează sau scade? Eu, dacă nu este nimic de spus, de ce ar trebui să fac zgomot? Toate predicțiile mele încă sunt valabile, nu-i așa? Și acum că intrăm în acea perioadă prezisă, fiți atenți, băieți. Bine? Nimic nu este confirmat încă. Putem evalua. Deci, ce se va întâmpla acum? Ei bine, acest model mare de 5 ani este încă în modul de breakout. Suntem încă deasupra și acum această lumânare săptămânală tocmai a devenit din nou bullish pentru noi, nu-i așa? Așa că asta este ceva ce trebuie să ne amintim. Dacă vrem să vorbim despre țintele de preț, nici măcar nu vorbim despre ținta de preț a mișcării măsurate a acelui model aici, pentru că este mult prea departe de noi. Primul obiectiv de 1.272 a fost deja atins, după cum știți, până la dolarul exact. L-am atins mai devreme, puteți vedea aici. Dar 1.618 este încă iminent, $5.600 americani pentru Ethereum. Acum pentru Bitcoin, care este întrebarea, doamnelor și domnilor. Și vreau să vă reamintesc, dacă obțineți vreo valoare din aceste videoclipuri gratuite, pe care le postez literalmente de aproximativ 8 ani, tot ce vă cer este să apăsați butonul de like. Apasă pe abonare și alătură-te nouă aici, alătură-te familiei ME Crypto în această călătorie lungă de la Bitcoin, începând de la $1.000 când am început canalul până la, sperăm, $10 milioane americani. Acum să vorbim despre prețuri, nu-i așa? Ei bine, dacă trecem la săptămânal pentru Bitcoin aici, pentru Bitcoin, personal aș merge la diferite ținte de preț. Și prima este cea mai importantă, deoarece este cea mai aproape și dacă trag acest nivel de jos în sus, poți vedea că am atins deja nivelul de extensie Fibonacci 1.618. Dar ceea ce poți vedea este că suntem încă într-un fel de, nu este atât de perfect, dar suntem încă într-un fel de mod de breakout, care nu este încă confirmat. Weekendul vine, așa că desigur fii puțin atent. Dar dacă această spargere ar fi reușită, ne-am uitat de fapt la 130.000 până la $132.000 americani, mai degrabă 130.000 decât 130 și $2.000 americani pentru Bitcoin ca următoarea țintă de preț, în timp ce pentru Ethereum este $5.600 americani. Voi publica în curând lista mea de top 10 pentru altcoins. Dacă confirmăm aceste breakout-uri, și da, nu sunt încă confirmate, dar dacă le confirmăm, o voi publica pe YouTube, pe Twitter, pe Levex
Și primul o voi publica și pe Levex, așa că asigurați-vă că faceți click pe linkul de mai jos, vă puteți înscrie și găsi conținutul meu exclusiv complet gratuit acolo. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, doamnelor și domnilor, ne vom revedea foarte curând în următorul MMM Crypto, așa că ca întotdeauna